Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Numărul 1. Mesaje din partea tarotului. Bun. Au ieșit foarte multe cărți. Văd o bucurie aici. Și o persoană la care trebuie să fii atent sau atentă în legătură cu o relație. Foarte interesant. Pentru tine avem vei reuși ce gândești. Deci se pare că tu ai ceva în plan, iar cărțile zic că vei reuși. Ți se îndeplinește dorința. Văd o discuție pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai, poate cu un prieten sau cu persoana iubită, în legătură cu o întâlnire. Da? Hai să vedem despre ce e vorba. A sărit o carte. Ok, pe neașteptat avem o carte foarte frumoasă. Aici, pentru tine, văd că tu vrei să reușești ceva, da? În legătură cu un contract, în legătură cu un proiect. Poate vrei să convingi pe cineva să ia o hotărâre. Da? De asemenea, văd că vei reuși ce gândești, dar trebuie să fii foarte sigur pe tine, să știi foarte bine ceea ce îți dorești, să nu-ți împrăști energia în mai multe direcții. Îți dorești foarte mult un final. Și uite, văd aici o surpriză plăcută pe care tu o ai, în legătură cu o hotărâre, în legătură cu niște acte sau poate avea legătură și cu faptul că vrei să-ți clarifici viața, să știi și tu încotro mergi. Dar văd un noroc neașteptat și o bucurie foarte mare în legătură cu un drum. Pentru casa ta avem bani puțini și supărare. Văd aici o persoană care se simte puțin singură, poate este cineva care are niște probleme financiare, sau pur și simplu este o senzație aici de singurătate, de abandon. Da, văd și o oarecare problemă de sănătate și are legătură cu o persoană vicleană, cineva care poate a trădat sau cineva care nu comunică. Cineva suferă aici de faptul că nu este băgat în seamă, cineva suferă de faptul că nu primește suficientă apreciere, suficientă iubire. Poate, cine știe, este energia ta și poate ai niște probleme în relația de cuplu sau poate îți dorești pe cineva și persoana asta nu mai apare. În curând, pentru tine, avem o bucurie mică. În curând primești un răspuns care îți mai luminează ziua, da? Îți face ziua mai frumoasă. Undeva pe la amiază, uite, primești o veste care te va bucura foarte mult. Dar văd aici în același timp și o oarecare gelozie, fie din partea ta, fie din partea unei persoane din jurul tău. În viitor avem un drum lung, deci aici trebuie să mergi undeva la distanță sau poate te pregătești pentru o vacanță, pentru o călătorie. De asemenea, văd în viitor un răspuns pe care tu îl primești legat de zona străinătății. În viitor văd aici că vei primi o veste de la o persoană care ție ți este dragă. Deci tu te înțelegi bine cu persoana asta. Poate chiar îți găsești un partener alături de care să pleci undeva. Poate este o discuție aici pe care o ai cu o persoană care se află la distanță de tine, adică în altă țară sau în alt oraș. Ce nu știi tu? Musafir. Deci tu nu știi că cineva vrea să-ți vină în vizită. De asemenea, se pare că nu știi faptul că
cineva își dorește poate să te vadă sau poate primești o invitație. Cineva are niște musafiri. Uite. Tu nu știi că îți vin niște persoane în vizită care îți vor spune niște cuvinte frumoase. Îți vor spune niște vești care pe tine te vor bucura. Și avem aici un prieten sincer. Deci poate este un prieten care te contactează, cineva care vrea să ia legătura cu tine. Pe neașteptate, dragoste sinceră. Spuneam că a sărit cartea efectiv de pe masă. Pe neașteptate vei rămâne surprins de o declarație pe care cineva ți-o face, dar pe neașteptate văd aici și o nouă iubire care poate apărea. Uite, lacrimi. Deci cineva aici care este înlăcrimat pe neașteptate. Cineva care spune, da, dar eu sunt sincer, sinceră, dar vreau să te cunosc mai bine, vreau să mă ierți, vreau să ne împăcăm. Poate ai tu o așteptare de la cineva. Uite, e ceva legat de un bărbat matur. Sau este vorba despre o persoană care este înlăcrimată aici. Deci pe neașteptate cineva îți spune că e supărat, e supărată în legătură cu dragostea. Ia să vedem despre ce e vorba. Ce cu lacrimile astea? Și aici sunt intrigi între femei. Deci pe neașteptate poate primești o veste cum că partenerul s-a certat cu cineva sau pe neașteptate sunt aici niște discuții interesante și e ca și cum persoana asta vine înlăcrimată către tine, îți dă o veste și aici pentru tine e cu realizare, pentru că tu îți dorești cumva să petreci timp alături de persoana aia. E o realizare privind un final. Deci omul ăsta e cam înlăcrimat aici. Ce o să te mire? O bucurie foarte mare. Deci tu aici vei rămâne surprins de o bucurie uriașă pe care o vei avea. În legătură cu o călătorie îndepărtată sau în legătură cu o veste care apare de la distanță mare. Vei fi curios aici să afli o informație despre cineva și vei rămâne foarte plăcut surprins de veștile care apar. Bun, hai să vedem ce zice oracolul lunii. Am întrebat pe neașteptate și mi-a ieșit aici mesajul cum că pe neașteptate, uite, fie cunoști o nouă persoană, fie aici începe o nouă etapă în relația ta de cuplu. Văd o discuție sinceră, dar și un moment în care veți vedea imaginea de ansamblu asupra lucrurilor. Da? Poate aveți o discuție privind o călătorie, privind viitorul vostru. Ce o să te mire? O să rămâi surprins de o bucurie pe care o vei avea. De faptul că lucrurile se echilibrează în viața ta, atât din punct de vedere psihic, energetic, cât și fizic. Și oracolul spune așa, să nu lași mândria în calea ta, adică e bine să te bucuri de această surpriză frumoasă, dar cumva să nu fii prea mândru. Da? Mai văd o legătură cu următoarele zodii, Rac, Săgetător, Leu și Pești. Hai să vedem ce zic și îngerii. Îngerii zic așa, să te concentrezi pe ceea ce este în fața ta, pe ceea ce poți să faci tu aici și acum. Da? Îngerii spun să privești semnele foarte clar, pentru că ei spun că fiecare om face greșeli, dar este important să nu se mai repete sau este important să le vezi. Și aici vedem clar că cineva se întoarce din trecutul tău. Aici a fost o despărțire, o separare sau au fost niște discuții. Poate tu ai avut în minte să te separi de cineva și acum te împaci. Cineva se întoarce în viața ta. Și îngerii mai spun așa, că acele cupluri care sunt de succes, în primul rând sunt foarte buni prieteni. Și că e bine să mulțumești pentru ceea ce face partenerul pentru tine, pentru faptul că îl ai alături sau pentru faptul că ai oameni frumoși în jurul tău, uite, dacă ești o persoană singură.
dar din nou se repetă mesajul ăsta cu întoarcerea, deci cineva se întoarce în viața ta. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final, iar dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că m-ai urmărit și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 2, ce trebuie voi să cunoașteți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături, iar dacă dorești o astfel de citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI, momentan disponibilă doar pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1 a început citirea. E o luptă aici, e o energie duală. Te văd o persoană geloasă, cineva care pe de o parte se bucură, pe de altă parte e ușor invidios sau invidioasă. Pentru tine, o bucurie mare. Urmează o bucurie mare pe care o ai, sau poate deja ai această bucurie în inima ta. E în legătură cu un drum lung sau în legătură cu un proiect foarte mare. Pe de altă parte, ți se spune să nu disperi, pentru că aici apare o veste foarte bună de la distanță. Adică din altă țară, din alt oraș, ești cu gândul aici undeva în depărtare. Simți că apare acea lumină de la capătul tunelului, privind o nedreptate pe care cineva ți-a făcut-o aici, fie din punct de vedere financiar, fie este vorba despre o persoană care ți-a luat cumva încrederea în tine. Pentru casa ta avem lacrimi, deci aici afli de o persoană că este înlăcrimată, este supărată. Are legătură cu o rudă cu care tu te înțelegi bine sau cu un prieten. Poate în inima ta ești aici puțin supărat în legătură cu o relație, în legătură cu partenerul tău. E ca și cum nu ești deschis la faptul că aici are parte o transformare, o schimbare mare în relația de cuplu. E ca și cum se duce chimia, se duce atracția. Sau poate chiar pentru alții discutăm despre o schimbare care apare în viața ta. Unii e ca și cum spuneți, da, dar nu mai apare persoana potrivită, nu se mai întâmplă nimic. Și te lacrimi pentru o schimbare care apare. Văd o atracție foarte mare, văd o pasiune foarte mare. Fie acum tu consideri că persoana asta e vicleană, că te-a mințit, fie este vorba chiar despre o situație în care ești mințit, da? E cineva care îți ascunde niște lucruri. În curând avem o curiozitate plăcută, adică în curând e ca și cum întrebi pe cineva ce mai face sau ești curios în legătură cu o situație, în legătură cu o persoană, iar răspunsul pe care tu îl primești se pare că este unul pozitiv. Poate cineva te sună și te întreabă ce mai faci sau îți trimite un mesaj. Un prieten sincer, deci poate e ceva legat de un prieten sincer, o persoană care îți dă un sfat. Noroc neașteptat avem aici. Ia uite, deci pe neașteptate, nu știu, e ca și cum ești aici supărat, te sună un prieten, te întreabă ce mai faci și îți dă niște informații care pe tine personal te vor ajuta foarte mult. Uite, e un bărbat mai tânăr aici care te invită undeva, care îți dă niște vorbe. În viitor avem pierdere sau pagubă. Poate să fie și un fel de ceartă. Da? Are legătură cu un bărbat matur. Are legătură cu un bărbat matur. E ca și cum cuiva îi cade coroana de pe cap.
Nu știu, poate e o veste legată de o instituție publică, de o firmă. Pentru alții văd aici o pagubă legată de persoana asta mai în vârstă. E un om care te ajută, un om care îți dă vorbe bune, dar cumva mi apare și pierderea asta. Da? Omul ăsta, uite, e supărat în legătură cu invitația pe care o primește. Pe neașteptate avem o cununie, o relație. Pe neașteptate semnezi un contract, cunoști pe cineva, faci o înțelegere cu o persoană privind o activitate. În relația de cuplu poți avea o discuție cu partenerul privind o viitoare căsătorie. Ce nu știi tu, mai este o bucurie care vine de departe pentru tine și are legătură cu o hotărâre importantă pe care cineva o are de luat. Deci tu nu știi aici că cineva vrea să te revadă, cineva vrea să-ți facă o surpriză. Cum e pentru tine, dacă ai ști? Dacă ai ști de chestia asta, da, pentru tine ar fi cu noroc, dar și cu supărare. Pe neașteptate, o surpriză. Cineva te sună deodată, te întâlnești cu o persoană atunci când te aștepți mai puțin. O surpriză în legătură cu un sfârșit. Deci pe neașteptate primești o veste onorabilă. E o veste bună pentru tine care anunță un sfârșit. Sfârșitul unei perioade agitate. Sfârșitul unei perioade în care cineva a suferit. Sau un sfârșit brusc. Și are legătură cu o femeie matură. Cu o petrecere. Cu o zi de sărbătoare. Ce o să te mire în toată povestea asta? Boală. Deci o problemă de sănătate a unei persoane sau o persoană aici care e supărată. Doar că este o veste bună. Dacă aștepți un răspuns în legătură cu o problemă, da? Să știi că acest răspuns este pozitiv. Uite, ce o să te mire? E o întâlnire pe care o ai cu cineva. O întâlnire cu persoana iubită, o întâlnire cu o persoană care te iubește sincer, care este alături de tine. Și are legătură, uite, cu un bărbat mai tânăr, cineva care îți dă niște vorbe frumoase și care vrea să-ți vină în vizită sau cineva care te invită undeva anume. Hai să vedem ce spune și oracolul. Să vedem ce nu știi tu, despre ce e vorba aici. Da, tu nu știi faptul că o relație este testată sau relația ta de cuplu este testată. Poate e cineva care îți dă niște teste, care vrea să vadă dacă ești serios, nu ești serios. Cineva care are niște emoții foarte puternice aici și nu știe ce să facă. Uite, pe neașteptate se pare că îți vei atinge scopul mult mai repede decât te-ai fi așteptat. Și pe neașteptate, da, imposibilul se pare că devine posibil. Da? Este o veste care apare și care pur și simplu te liniștește. Să vedem ce o să te mire. Despre ce e vorba. Wow! Multe emoții, o întâlnire foarte importantă văd aici. O să rămâi surprins de finalul unei etape, de faptul că o problemă personală se rezolvă și de faptul că începe un nou ciclu romantic sau începe o nouă etapă într-o relație. O etapă în care o să fiți sinceri sau poate unii dintre voi cunoașteți o nouă persoană. Asta o să vă mire. E ceva, uite, cu nodul nord, deci e ceva ce te va scoate din zona de confort. Hai să vedem ce zic îngerii. Îngerii vorbesc despre o călătorie, despre faptul că cineva se aventurează undeva anume.
Faptul că cineva își asumă niște greșeli și vrea să le repare. Și îngerii zic așa, că iubirea ne învață multe lecții. Deci aici e o situație ciudată în plan personal. Cineva trebuie să aibă așteptări realiste de la situația aceasta. Este vorba și despre o lipsă de încredere între tine și partener. Ca și cum ai cunoscut tot sau el spune, uite, am cunoscut tot, nu mai sunt curios sau curioasă să știu mai multe, știu suficiente. Acum, dacă vrei să continui pe calea asta, ți se spune să accepti niște greșeli, da? Și să înțelegi că prietenia este foarte importantă într-o relație. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final, iar dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.